Vă salut! Astăzi discutăm despre revoluția politică. Ce este aceea o revoluție politică? Păi este o trecere rapidă raportată la scara istoriei de la o societate de tip agrar medieval la una de tip industrial. În societatea de tip agrar nu prea există o Constituție, există așa un cod de legi mai mult sau mai puțin aplicabil, funcționabil și în principiu deciziile le ia un rege, un împărat, eu știu, un dictator din ăsta, dacă e într-o societate mai nouă, mai aproape de zilele noastre, iar într-o societate industrială, regele, împăratul, conducătorul, liderul, ce-o fi el, nu se poate ocupa de toate detaliile ramurilor industriale și atunci deleagă, scoate din puterea lor niște pălci și niște bucăți și le oferă unor specialiști sau noi specialiști. Adică nu se poate ocupa de toate sectoarele vieții sociale. Atunci se creează un fel de parlament. Ei bine, există puține astfel de revoluții. Există unele teorii care cred că nu există deloc revoluție și în capul celor care susțin așa ceva este un mare filozof antic, pentru unii cel mai mare filozof antic, Aristotel, care crede că nu există o revoluție, schimbările sunt niște simple conversiuni între democrație, când majoritatea alege, decide ce se întâmplă cu comunitatea, cu viața politică, oligarhie, unde cei bogați decid, și tiranie, când un dictator de genul ăsta, un rege, decide pentru toată lumea. Da. Alții consideră că, dimpotrivă, orice schimbare de regim, și se înșeală și unii și alții, ar fi o revoluție, inclusiv cum s-a întâmplat la noi. Revoluția se face de ce? Pentru că, în principiu, în societate, burghezia sau capitaliștii care dețin controlul asupra vieții industriale au căpătat din ce în ce mai mare putere în societate față de vechea aristocrație medievală, da, din care provenea regele sau împăratul. Și în felul ăsta, după ce împăratul, regele, liderul, ce-o fi fost el acolo, a avut o anumită putere, cei care au reprezentat industria i-au luat-o. I-au luat-o parțial sau total, de-a lungul timpului. Da. Ce trebuie să mai înțelegem noi din Revoluție e faptul că nu apare în orice fel de societate, ci în marile imperii. Revoluția înseamnă schimbarea într-un an, doi, uneori durează și mai mult, o jumătate de secol sau chiar mai mult de jumătate de secol, până când se produce o schimbare în care forțele astea industriale să-i preia pârghile puterii și să facă din politica luată de conducere un interes pentru propriile lor afaceri. Asta înseamnă revoluție. Ne dăm seama că așa ceva nu există la noi în România în decembrie 89. De ce? Pentru că România în decembrie 89 a fost o țară industrială. Era și agrară într-o bună măsură, dar a fost una industrială. Desigur că nici aia din 23 august 1944 cu care se băteau comuniștii în piept, care a fost o revoluție. Nu a fost o revoluție, ăla a fost un război acolo, o întoarcere a armelor împotriva noului invadator. Adică am pactizat cu sovieticii. Nici aia n-a fost revoluție. Nu au fost revoluții nici cea din
1821, de pe timpul lui Tudor Vladimirescu, nici aia din 1848. Deci astea nu au fost revoluții, ci niște tentative de războaie de independență față de turci. Facem diferența deci între răscoală făcută de țărani împotriva feudalilor, între grevă făcută de muncitori împotriva burghezilor, împotriva capitaliștilor, între război de independență făcută de o națiune împotriva unei alte națiuni, unei națiuni mai puternice, unui imperiu, și revoluție făcută în interiorul națiunii. Făcută în interiorul națiunii de către forțele industriale împotriva celor monarhice. O fi fost el Ceaușescu dictator, dar între dictatură și ceea ce se cheamă astăzi democrație, care e o dictatură mai mascată, așa, mai cu brizuri, mai bine, să zicem așa, decorată cu minciuni, nu există, nu se poate face o revoluție. Dacă ne uităm pe codul penal, de exemplu, cum a evoluat el din varianta dinainte de 1989 și astăzi, vedem că sunt mici schimbări. La fel și codul civil, mai mici schimbări. Constituția e în cea mai mare parte aceeași. Diferă doar cuvintele. Deci iată că nu s-a schimbat mare lucru. Prin urmare, nu a fost o revoluție. Da. Și nici o lovitură de stat, așa cum am zis în video anterior. O zi faină vă doresc!